Astăzi mergem la Mumuș. Der fliegenden Scheiben. Trebuie să culeg câțiva prieteni de pe drum. Primul prieten pe care trebuie să-l culeg, domnul Paulică, mi-a dat mesaj aseară, mă rog, azi dimineață pe la 5, cu un singur cuvânt și anume King. Chestia asta mă sperie pentru că îmi dă de înțeles că vrea să amortizeze sentimentele neplăcute pe care o să mi le creeze atunci când nu se trezește la timp. Hai că e bine, între timp a început să mă roage să întârzi, ceea ce înseamnă că s-a trezit. Am găsit ieri la un magazin niște pognitori din astea, de-astea de le dai de pământ și bubuie. Și acum vreau să-i arăt lui Paul că am puteri magice și să nu mă mai sfideze niciodată. Bine, nu m-a sfidat deloc, dar... Bună dimineața! Vreau să-ți spun că îmi pare bine că te-ai trezit, pentru că altfel aș fi trebuit să-mi folosesc puterile! L-am prins, era puțin cam adormit să-mi ia puterile magice în serios, dar s-a speriat. Bă, dar trebuie să trezesc pe toată lumea. Am ajuns la Câmpina și nici nu s-au trezit nici ăștia doi. Și problema e că au și un câine care o să ne mănânce dacă încercăm să intrăm prin efracție. Andrei! Gata, l-am activat. O vecină a fost suficient de drăguță încât să îi deschidă ușa lui Lumpan. Gen să-i batem în ușă, că ușa de la casă nu cred că ne-o deschide, plus că Walterici, care e un câine foarte drăguț, îi place să te mai ciopărțească. Băi, am venit să te... Mă grăbeam să stau la ușă, ești nebun. Uite fiara. Vezi, ăsta e al tău. Bă, să știți, să nu vă simțiți prost așa. Bă, rare ori mă simt prost. Să nu vă simțiți prost, dar fratele vostru s-a trezit după 2 ore de somn. Mara, ești pregătită? Da. Cât de pregătită? Atât de pregătită încât am umplut toată mașina. Wow! Ești foarte pregătită! Da. Hai că după... E 12:30, cât ar trebui să ne întâlnim. Da, deci după cam 2 ore întârziere, pentru că nu mi-a sunat ceasul. Îmi pare rău. De obicei sunt o persoană foarte serioasă. Este, îl știu. Ce? Vino aici. Mara. Dar cu 2 ore întârziere Deci plecăm la arătăm drum. ca 3 versiuni ale aceleiași. Important e că suntem gata, dar n-are cum să știe publicul decât dacă nu ridicăm mâna cine-i gata. Am ajuns. Unde am ajuns? Să trăiți, La Mumuș. La Mumuș. La frisbee. Bă, dar arată prea frumos. O pajiște perfect flat și aranjată de jucat frisbee. Ce-s frisbee, mă? Fotbal ne jucăm, nu Da, vrei? hai că ne jucăm fotbal. Cine joacă fotbal a terminat-o cu mine. Ne trebuie un spațiu drept, un spațiu cu copaci ca să prind prelata asta de la Decathlon, să ne facem vizuină, un spațiu pufos, Eu stau lângă tine. un spațiu verde, un spațiu... Ce ne mai trebuie la spațiu? Boem. Prelata asta aici, aici să ai loc să intri, să ieși din sufragerie. Bă, cu o sfoară de la cort merge. Merge, nu? Da. Deci aici așa e tabăra. Acolo se pun Mara și Andrei. Și aici ne punem eu și Paulică.
bucata de tabără Petru cu bucata de tabără Paul. Și uite ce au ăștia doi. Bă, nu pot să văd pădurea de cortul ăsta. Adevărat, a venit un țăran și și-a trântit mare. Bă, tu sper că ai și un JBL ceva. Wow, corturile, bam, bam, bam. Pe aici o să mai vină corturile celorlalți. Top! Ia-l probăm. Ține doi? Teoretic, da. Pune-te tu prima asta. Nodul tău, bro. Nu mai ce dat. Hai, mai încercăm o dată? Bă, sincer, a fost destul de plăcută căzătura. Acum cade al tău. Mi-e frică. Unde e, bă, Paul? În spate. Cosa ne-a lămurit. Mamă, și gust și juice și... Și gust și juice. Bă, deci efectiv piersică plată. Avem escadronul 2 care își montează cortul. Și gust și juice. Prima explorare pe timp de noapte cu Paul Mănescu. Sper să văd multe luminițe colorate. Sound flight. Sound of light, mă. Și game tent. Sunt neoane de-astea pe potecă. Ia vino aici la neon, te rog eu. Îți iau un mood ring de la de ți se colorează când te enervezi. Mamă. Bună seara. Deci asta e cumva prima scenă. Bă, cu covoare. Aoleu, eu grav. Bună seara. Băi, descansi tu. Wow. Bro. Bă, uite-te la asta. Verdict până acum. Oh. Very cool. Bă, scena aia e bombă, bă. Wow. Oh, încă o potecă. Unde duce asta? A, lol, o casă adevărată? Da, aici pare că nu suntem destul de importanți ca să intrăm. Da, aici, lol, asta e o dubă. Ăsta stă aici full time? Asta e mumuș. Asta e mumuș. Se pare că e casa mumuș. Suntem intrusivi acum? Bine, hai de aici. Și baura. Bă! Bro! Bă! A, și sunt gen... E ață. Bro, uite cum e aici. Și uite cum mi se văd pantaloni. Bro, uite-te la tine. Bă, zici că ești extraterestru. Bă, dar tu chiar arățit. Eu nu înțeleg. Tu ești cel mai sclipitor dintre toți. Bă, dar nimic nu se compară cu o lumină UV. Da. Mișto stage design, mișto outra stage design. Mișto out ce? Out? Gen în afara stage-ului. Ah, ok. Lumea, nu prea înțeleg crowd-ul încă, sincer. Bă, dar nu înțeleg de ce zici asta, adică mi se pare cea mai tipică lume pentru... Gen chiar e all ranges of age, color... Care cu aia, că-s doar un... Mă rog, ok, nu e dus decât albi, ce-i drept, da, zi. Pardon. Așteptăm băieții noștri cu drag, îi salutăm. Și nu știm unde o să pună băieții noștri, gen la care scenă. Eu am făcut pariu că la asta care se construiește acum, că parcă la asta au pus și anul trecut, dar ar fi mișto la aia în pădure, bă, cu luminițele alea. Hai, da, mă, dar e cam cheesy pentru ei, gen, mi se pare că mai bine s-ar putea acolo și sonorizarea acolo pare că va fi devastatoare. Zici că era cheesy, poate devine cheesy. Pe mine acum nu mi s-a părut cheesy, mi s-a părut doar... Mi s-a părut fix Psy, adică gen... Nu e slick, știi, e stil Psy, gen. Da, poate ai dreptate. Deci acum o să avem first impression
La domnul Andrei și domnișoara Mara. La locul secret. La locul secret, da, care pe mine m-a impresionat cel mai tare până acum. Ok, let's go! Ok, let's go! They made this one for me. Wow. But look at Paul, look at his clothes, man. Are you kidding me? That's crazy. What the fuck? No. They look alive. Yeah. What have you got on your nails? Ooh, it's really tight. Hello. That. Se văd și dinții. Bă, gen, ăla nu e un stage, este unde fac pizza și au o boxă și dansează toată lumea. Și eu credeam că aia de făcut clătite e platan, dar e de aia de făcut clătite. Sport der fliegenden Scheiben hat tradus și tu, mă. So the sport of flying discs has relied since its existence on the sportsman's soul. Wow, aplauze, mă rog. Cum arată toate luminile astea roșii. Tabăra liniștită. E foarte liniștită pădurea pe lângă un clăbucit electronic care vine din distanță. Doarme toată lumea. Neața. De la fisc. De la fisc. Bă! Vreau să bag un duș. Hai să vedem cum sunt dușurile. Am primit pozitiv feedback de la cine a făcut până acum. Bombă dușurile. Nu străie nimic mai mult. O cămăruță făcută din lemn, presiune, niște apă rece pe soarele ăsta. Și erau și mari cabinele, deci cuplurile se mișcau mai repede. Era loc și de câte 4 pentru cupluri de-astea mai speciale. Dar nici să nu fac nimic. Nu știu, mă refer și muzical. Let's go! Deci mi-am pus activitățile interesante în calendar. Începe imediat mask making. Bă, mișto, e așa mai e un cerc cu oameni care își dau din buze, scot sunete. Nu e foarte organizat totul, dar sunt sunete care merg destul de bine și mai neorganizate. Le tudod venni és ki tudod festeni, tudsz rá ragasztatni. Cum arată? Excelent arăți. Au! Începe să prindă formă. Au dat-o pe Cimpoaie rău la start party.
Așa că am să mă retrag să mănânc o gofră cu ciocolată. Mă pregătesc emoțional să mă distrug emoțional la ora 12:30 când pun băieții. Ia, cum se văd luminițele? Bă, cum se văd luminițele astea? Mamă, da? Ce vlog o să iasă. Deci neapărat o oră de scan înainte să ne rupă capul băieții. Doamne. Și se aude de aici scau spațial. Aud niște saxofoane intense. Intense saxofoane. Ziua 2, bombă încheiată. Mâine vreau să-mi termin masca neapărat. Să bag un sport, că trebuie o recuperare fizică după haoseala din seara asta. Bună dimineața și bine v-am regăsit. Deci am văzut sticluța asta la Lidl și am zis asta o să încapă la mine în borsetă. Programul zilei include să dansăm cu Ștefan, care pune la 3, să ne simțim bine. Mara, Andrei, ce părere aveți de workout? Cum a fost? Bă, a fost cea mai frumoasă zi din ultimul an. Wow, huge statement. Sincer, așa m-am simțit. Top kick. Bă, dar uite cum îmi atârnă trepiedul, eu mi-am intrat în vlogger form serios. Ne-am pus picioarele pe bănci, că ne dor lombarele. Deci asta e o instalație, cum se numește? Sound of Life. Și e genul un LED strip care e conectat, e pus pe copacul ăsta și aici e ceva... Cafeluța din dimineața asta este sponsorizată de Bianca și lichiorul ei Cu tequila. cu tequila. Cream Heroes! Yeah. Și na, că fierbe și apa. Happy
trecem cu răbdare. Nu prea mai am. Vreau duș. Așa, se putea și mai bine. You can come up with your head, your shoulders like. Brownie, înghețată. Bă, ușor, trebuie să fii mai gentle cu ea.